Stai că trebuie să ridic lui Bogdan codul ăla. Repede, Dragoș, dacă nu spui acum nu se întâmplă nimic, nu mai mergem nicăieri. Zi repede, Apocalipsa, uite, vine cometa, uite, ai văzut-o? So I'm quite excited because today we're filming a video that I really didn't think would happen anymore. It's been a few weeks since I found out that another guy in Romania had just bought another RX-7 and we're going to see it and show it to you as well. So as you can see, I'm sitting in the rear seats because I've recently managed to lose my license for doing some dumb stuff I wouldn't recommend you do at home. But at least I'm happy that my cousin is driving and we're going to see some very cool cars for today. We're gonna do a small vlog, some photos, and we'll be coming back to you with more information soon. So we came here today to look for a very special car. Let's see what's behind door number 1. Apparently this isn't the car we're looking for, so let's try for door number 2. And behind door number 2, at least it's a Japanese car. The engine you're looking for. This is still not the car you're looking for, but I'm gonna drive it anyway. I just fucking drove 2 special cars. Like I drove a 300 ZX and then I drove a BMW with a V12 engine inside. It doesn't even matter that I just drove them inside a parking lot. I'm still fucking happy, you can see by my face. I get a feeling that our hidden gem is behind one of these 3 doors. I'm just gonna go on a wild guess here and go for door number 3, I guess. This is door number 3. There she blows! Bruh! I almost got hit in the head. So there it is, the Mazda RX-7 FC Turbo 2 convertible, and it looks mint. Salut, Lucian! Salut! Ce poți să spui despre tine? Câți ani ai? Cu ce te ocupi? Deci, 5 de ani în curând și am un business în zona de cafea
și pasiunea pentru mașini, cred că a apărut în urmă cu 2 ani. Și ce a prins pasiunea asta în tine? De la ce a pornit tot? Totul a pornit de la un vecin care s-a mutat lângă mine, care execută și restaurează interioare auto. Și am tot văzut tot felul de mașini pe acolo, până dintr-o întâmplare mi-am cumpărat prima mașină clasică, un BMW 12 din 81. Am văzut foarte multe mașini la tine în garaj astăzi. Poți să mi le spui așa în ordine? Cum le-ai luat? Când le-ai luat? Unde le-ai luat? Foarte multe, nu cred că sunt oameni cu mult mai multe mașini. Dar ca să luăm într-o ordine, prima mașină a fost acele 12 Maro, cred că o să apară poate în video, după care am mai cumpărat două E12 care în momentul ăsta sunt în zona de restaurare. Următoarea mașină, dacă nu mă înșel, a fost Toyota MR2, cred. În starea respectivă am achiziționat împreună cu copiii mei, mi-a plăcut foarte mult. Cum ai făcut trecerea de la bavareze la japoneze? Ai vrut să ai diversitate? Sau nu, a fost o întâmplare, pură întâmplare. A apărut mașina la vânzare și în momentul ăla am hotărât că arată foarte bine. Nu știam nimic despre mașina aia. Dar cred că a fost atât de sexy ca design încât m-a atras foarte mult. A fost ca și cum ar fi o dragoste la prima vedere, văzând pentru prima oară modelul, după care am început să citesc despre model și mi-am dat seama că n-ar fi o mașină atât de des văzută pe străzi și am ales să o cumpăr. Asta e povestea cu MR2. Eu cred că ulterior am cumpărat BMW E32 750 împreună cu un 850, care nu mai dețin în momentul ăsta. Avea și eu nevoie de mici intervenții, am renunțat, l-am dat către cineva și am rămas doar cu E32. Deci ai trecut practic de la 4 cilindri la 12. La 12, exact. 12 oameni la masă care se ocupă de puterea motorului. Așa, pe urmă, posibil să fi fost, cred că Ford-ul Probe, care l-am luat la fel dintr-o nostalgie a vremurilor când eram tânăr și se părea o mașină foarte cool. Pe urmă a fost 2000 CSU, apare 3000 GT-ul. Deci a fost așa un bounce back între bavareze și mai știu exact ordinea în care au fost. Care dintre ele cei care veni în Germania? Cei care cu 3000 GT-ul. 3000 GT-ul. Am cumpărat, da. 3000 GT-ul chiar mi s-a părut o mașină fantastică la ce tehnologie putea să aibă în momentul ăla pe ea. Și raport de putere, 4x4, virare spate. Lucruri care au apărut ulterior la mașini moderne, în urmă cu 3-4 ani le-au vândut producătorii ca a fi super tehnologie, când ea tehnologie extra de 20 de ani. Urmă, cred că RX-7-le, dacă nu mă înșel, și ulterior Fiatul Balila 1932, o mașină interbelică, clasică, super clasică, cabrio. Spune cum ai ajuns la RX-7. Ducându-mă în zona de japoneze, fiind prima oară MR2, după aia 3000 GT-ul, după aia 300 ZX-ul, am ajuns să cunosc cam mașinile din anii aia de la japonezi care dețineau controlul oarecum în zona de sport. Și era clar că RX-7-le era una dintre ele. Una care îmi lipsește, o Toyota Supra. Bine, nu mai zicem de Honda NSX. De fapt, îmi lipsesc mai multe acum. Când stau și mă gândesc, nu e doar Supra care lipsește. Nu se termină niciodată. Da, exact. Parcă ai senzația că le-ai luat pe toate, dar la un moment dat tot mai sunt câteva care merită cumpărate din aceea. Adică consider că anii 90 sau 88 până în anii 2000, japonezii făceau lucruri foarte, foarte competitive cu piața europeană, ca putere, ca design, nu mai zic. Și așa am ajuns să am în momentul ăsta cele 4 japoneze, dacă nu mă înșel, nu? Da. MGT, SZX, MR2 și RX-7. Povestește un pic de procesul de achiziție la RX-7. Câte alte mașini ai mai văzut? Ai vrut cabrio din start? Am găsit mașina undeva în Germania. Printre altele, mi-a atras atenția starea din poze pe care o avea mașina. 2. Numărul de kilometri. Încerc să achiziționez mașini cu număr redus de kilometri. Asta are 60.000 de kilometri? 62.000 de kilometri, cred. Nu știam nici despre mașină. Și atunci a trebuit să postez pe un grup de pasionați de japoneze, dintre care tu ai fost unul dintre ei care mi-a răspuns la și cu mașina aia, da? Mai da puțin înapoi în momentul ăla când ai zis, mamă, trebuie verificată compresia neapărat, că altfel du-te acolo, uite, am un prieten, îți dă testerul, faci compresia. Deja era foarte complicat să fac lucrul ăsta. Nu eram dispus în momentul ăla să fac drumul pentru o mașină care
Nu era Practic de vreo sute 2000 de kilometri. Da, ca timp. De fapt asta era problema. Mm. Nu, era de timp, dar mă duce și pierde 4-5 zile în tot procesul ăsta. Mai dat puțin înapoi, dar mi-a zis să vorbesc cu Mike că bă, poate te ajută el mai mult. Mike a fost mult mai optimist când i-a dat pozele. A fost good cup, bad cup. Da, a zis, bă, arată bine. Prețul, da, e ok. Care e riscul? Bă, ok, să aibă motorul chiar o problemă la kilometrie. Ce faci? Mă, o să coste niște bani. Hello and welcome to the inside of this RX-7 FC in beautiful condition. It is in an amazing state compared to some other cars I've seen. It is almost 3 months now since it landed in Romania, and for the price I can tell you it is unbelievable. The inside is mint, almost mint. The engine also completely stock, which is very, very surprising for a car this old. It's almost 33, oh no, 34 years old almost. And it has excellent compression, 7.5 all round, all 6 faces of the 2 rotors, and minor work to do to get it in perfect condition and ready for its next appearance, which will be the local retro club meeting, which will take place in the center of Romania in Sinaia. Hopefully we will get our hands on it on 7th of July, which is 7th day for all the RX-7 enthusiasts out there. Meaning we will hook up with all functioning rotaries in Romania to do a short route, cruise, whatever you want to call it, like a weekend trip, where we can all get together, meet each other, and create more stories to share with you, hopefully. For the future plans for this car, just oil changes, brake fluid changes, all brake checks all around, nothing too serious, and just some idle adjustments which are funky on this car compared to my FD. That's a bit easier, to be honest, partly because it's been gutted of all the OEM adjustments and thermal pellets and all that good stuff. So hopefully this FC will do some more miles than it currently does, just sitting in the gallery and with the top down, obviously, which is surprising because I miss my old convertible. So yeah, that's about it for now. Hopefully we'll be checking out this car a lot more this year, and also other rotaries in Romania. So hang tight, and we'll be filming some new stuff soon. See you soon. Am luat decizia atunci să o cumpăr, am achiziționat-o, a venit pe platformă, a coborât mașina, mi-a plăcut cum arată, a venit Mike, hai să vedem acum ce trebuia să verificăm. Spre bucuria noastră s-a adeverit că mașina e într-o stare ok din punct de vedere al motorului. Deci a fost o alegere făcută doar online, doar pe ce am văzut, cu un risc pe care tu ai zis că mi l-a somn în momentul ăla. Și să sperăm că o avem aici lângă noi, că în continuare e alegerea bună. Condiția ei, după cum ai văzut și tu, zic eu că e într-o zonă de se apropie de nota 2. N-am făcut foarte mulți kilometri cu ea, pentru că niciuna dintre mașini nu circulă pe vremea urâtă. Singurul drum pe care l-am făcut a fost către Ran, pentru a-i face... Deci undeva 50 de km maxim. Da, hai zicem 60 de km dus întors. A fost o vreme, am ales ziua cu soare. Culmea, ca să fac programare la Rad, m-am uitat pe starea vremii să văd, să nu plouă, să fie într-o... Totul a fost ok și acolo. Mașina istorică în România în momentul ăsta, fiind sub 90. Ai reușit deja să o omologezi? Da, ea e deja retromobil, mașină clasică. Cred că printre puținele mașini clasice Mazda RX-7 din România în condiția asta. Cred, nu știu, n-am văzut foarte multe, dar nu știu. În scurtul ăla drum pe care l-ai făcut, ce ai apucat să-ți dai seama? Ai apucat să-ți dai seama ceva de la mașină, cum merge, cum se simte, E foarte greu să-ți dai seama într-un trafic din orașul ăsta nostru, unde nu prea poți să vezi ce poate o mașină de genul ăsta. Dar m-am simțit foarte bine,
ca marea majoritatea mașinilor clasice atrag atenția pe stradă și oamenii se uită și întrebarea ce-o fi? Ea nu are așa niște embleme pe ea care scrie mare, Da. 7, Mazda. Trebuie să fii puțin pasionat să realizezi ce mașină e pe stradă, la ce te uiți. O vezi că e mișto și dai un search pe Google să vezi cam ce mașină e. Cred că acum, când o să înceapă sezonul cald, o să ne vedem cu toții și atunci poate o să experimentezi mai mult din ce poate mașina. Și tu deții una și știi foarte bine. Fingers crossed. Like. Da, deții una și cred că de la voi am foarte multe de învățat în zona asta de motoare rotative. Aici, totuși, toate sunt mașini frumoase, diferențele de motor, de putere și așa mai departe, dar sunt pe motoare normale. E singura care merge pe motorul rotativ și cred că se comportă oarecum diferit. O să descoperi. Da, o să descoperim cred că împreună. Ce planuri de viitor ai pe ea? La ce te-ai gândit? Presupun, din ce știu, nu cred că o să urmezi niciun fel de modificare. Nu. Asta e una dintre condițiile când cumpăr mașini. Încerc să cumpăr mașini stock. Adică fără modificări. Consider că oamenii care le vor vedea să vadă exact ce s-a făcut în momentul ăla, acum 30 de ani, 40 de ani, 50 de ani, cum au fost produsele stock. Da, e simplu să intrăm, să modificăm, să punem turbine mai mari, tot felul de chestii, de tuning. Dar eu cred că, până la urmă, inginerii care au desenat și oamenii care au fost acolo în timpul ăla, cred că au dat din ei tot ce au putut mai bun pentru a scoate o mașină bună. Și atunci, cred că ar fi o blasfemie să intrăm, să intervenim atât de mult. Echilibrul ăla deja. Da. Vrei o mașină doar așa să fie a ta și să consider că e singura pe care e pe piață? Da. Fiecare alege. Eu încerc să rămân cu toate mașinile, după cum ați văzut și voi, în zona corectă, exact așa cum au fost echipate ele în momentul. Ok. Ce poți să-mi spui despre conceptul pe care l-ai dezvoltat aici cu mai multe mașini? Ajungând în zona asta, e o pasiune, sub o formă sau alta, care nu se termină niciodată. Adică ai senzația că ai cumpărat și ultima mașină pe care ți-o dorești și apare încă una, și încă una, și încă una, știi? Și cred că foarte mult îmi doresc să împărtășesc cât mai multă lume pasiunea asta prin dorința de a face un showroom dedicat mașinilor clasice și young-timere în zona asta unde oamenii să se bucure de mașini pe care poate nu le-au văzut decât în filme, reviste și sunt sigur că la visul ăsta voi putea ajunge decât cu o echipă de oameni. Eu singur nu. Nu sunt un specialist în mașini. Sunt un pasionat și am multe de învățat, că îți dai seama, în 2-3 ani nu ai cum să aduni informație pe care alți oameni o au de 20 de ani, de 30 de ani, de 50 de ani. Și cred că România are nevoie de o galerie de genul ăsta, unde o mână de oameni să se adune și să reușească să facă ceva care nu e făcut în momentul ăsta în România. E certitudine că voi reuși, singura necunoscută în momentul ăsta e o chestiune de timp când. Care poate fi mai devreme sau poate fi puțin mai târziu. Dar suntem cu toții, ne-am cunoscut, adică de când sunt pasionat am cunoscut oameni pe care poate dacă nu aveam pasiunea asta nu reușeam să-i cunosc. Și cred că într-un proiect de genul ăsta nu pot intra decât oameni care sunt pasionați. Dacă intri doar pentru beneficii financiare sau ceva de genul ăsta, nu cred că... Nu e sustenabil. Da, nu e sustenabil pe termen lung. Da, e clar că la un moment dat ai nevoie de resurse, că motorsportul și mașinile și au nevoie de resurse de bani. Dar o echipă bună, eu din experiența de business de 20 ceva de ani, mi-am dat seama că totul se face în echipă. Și tu ca individ, da, ești bun pe o chestie, dar în același timp nu poți fi bun pe toate. Da, corect. Și atunci fiecare cred că trebuie să facă partea la care se pricepe cel mai bine. O întrebare grea pentru tine. Top 3 mașini pe care le ai în momentul de față, cum le ai așa? Ca emoția mea sau... Din preferințele tale, efectiv. Nu, că am putea să evaluăm mașinile din mai multe puncte de vedere. Care îmi place mai mult, care e cea mai valoroasă financiar, care e, dar... Hai să o luăm pe top 3 cele care îți aprind o flacără în tine când te gândești la ele. E atât de grea întrebare, exact cum ai zis tu. Sigur. Pentru că în momentul ăsta nu știu dacă există una care zice m-aș despărți de ea mâine.
Pentru că văd colecții la oameni care sunt de zeci, sute de mașini și ăia la fel mai departe, parcă au senzația că au insuficiente pentru că mai există. Dar nu aș putea. S-ar supăra oricare dintre mașini pe mine dacă ar spune că aia e mai valoroasă ca cealaltă. Nu cred. Adică fiecare îmi spune ceva, fiecare îmi dă o senzație diferită. Aici e culmea. Când merg cu cea din 32, nu ai confort, nu ai... simți că transmiți o așa energie oamenilor care te văd, nu mă văd pe mine, văd mașina. Adică au fost situații în care am ieșit la o plimbare cu o mașină și erau oameni la plimbare și pe trotuar și poate plecaseră de acasă supărați, dar când au văzut mașina, au zâmbit și s-au mirat. Și cred că ăla e cel mai mișto sentiment, că tu poți să schimbi starea oamenilor. Da. Nefăcând nimic, de fapt. Doar prin prezența ta să schimbi starea oamenilor. Și atunci nu cred că există una în momentul ăsta. Pentru că și cele care mi le doresc în continuare să le achiziționez, e tot așa, pe suflet, pe emoție, sunt un cumpărător impulsiv. Pe când următoarea rotativă? Dacă va mai fi încă o rotativă. Știi că am discutat noi. Cred că ar fi too much. 2 rotative. Din ce considerent? Consider că, cel puțin, dacă asta, să zic, faptul că motorul rotativ e diferența majoră între celelalte, dacă aș avea 2 rotative, ce aș face? Ce aș compara atunci? Sau care ar fi factorul diferențiator între... Dacă ai lua un Cosmo, prima mașină rotativă, sau un RX-3, ar putea fi o chestie. Da? Să te duci pe anii 60-70, dar deja vorbim despre total alte costuri, alte mașini, alte costuri. Știm cu toții. Da. Ne ducem în zonele exclusiviste, costurile... Jay Leno are un Cosmo, de exemplu. Da, Bine, Jay Leno are multe mașini. Da, să mă compar cu Jay Leno, doar că sunt mult prea departe. Nu doar ca mașini, ca număr de mașini. Eu mă consider încă mult prea departe din punct de vedere al cunoștințelor despre mașini. Adică e foarte greu în 2 ani de zile, 2 ani jumătate să acumulezi toate. Să acumulezi, da. Eu descoper, de multe ori am descoperit lucruri sau chestii despre mașinile respective după ce le-am cumpărat. Pentru că a venit un prieten sau a venit o cunoștință de mea, uite, deci știi că mașina asta face asta? Știi că mașina asta are asta? Nu știam, adică... Mulțumesc că da, exact. Am aflat lucruri tot prin interacțiunea cu oameni care poate el a studiat despre mașina aia și atunci clar avea mult mai multe informații. E adevărat. Primele mașini care le-am cumpărat fără să citesc despre ele. Și am descoperit plusuri sau minusuri. Acum încerc înainte... Asta înseamnă curaj, din punctul de vedere. Da. Acum încerc atunci când văd o mașină care îmi dă o emoție, îmi place, să încerc un pic să aflu despre ea. Ce-i cu ea, care au fost aturile din vremea respectivă, ce o diferențiază față de alte mașini de atunci. Și nu vorbesc doar financiar, că e rară sau așa, dar să simt, adică să cumpăr mai cizelat, să zic, sau mai informat. Da. Să nu mai fie doar pe impuls. Știm că nu poți să crești o colecție pe nivelul de mii de mașini, pentru că nu ești sultanul Bruneiului, ceea ce înseamnă că la un moment dat va trebui să te desparți de ele. Știu că ai oarecum o idee în direcția asta pentru viitor. Da, că și ideea pe care o am venită legată de proiectul de a face acel showroom, e clar că eu, în ultimii 2 ani de când am intrat în pasiunea asta, am descoperit că piața din România e o piață foarte, foarte la început în zona asta, de mașini clasice. Și atunci ideea a venit așa, ok, o pasiune se susține cu bani. Banii nu sunt infiniți, cel puțin pentru mine. Și m-am gândit că poate fi o oportunitate în care chiar și unele mașini de la mine la un moment dat vor fi de vânzare, sau oricum totul e de vânzare la prețul corect, la poate corect, da. Așa. Dar m-am gândit pe ideea în care locația asta pe care vreau să o dezvolt poate fi un punct de vânzare pentru alți pasionați care vor să-și vândă mașinile într-un mediu corect. Pentru că una este să vinde mașinile pe trotuar, la colțul străzii, în parcări, și una e diferită situația în care mașina e expusă într-un mediu corect, transparent, foarte important pentru viitorul cumpărător, ca el să știe care sunt plusurile și minusurile acelei mașini. Foarte rar sunt mașini perfecte, corect? Da. Poate și cele noi care le cumpărăm. Tot mai găsești, da. Exact.
Și atunci e clar că o să mergi și în zona asta de revânzare de mașini. Și asta va fi la fel făcută, cum am zis, cu o echipă în spate, cu oameni care vor fi sinceri și vor spune despre mașinile respective și cred că va fi un punct în care oamenii își pot aduce mașinile vechi să și le vândă din anumite contexte. Că vor să-și cumpere alta, că vor să reducă colecția, că vor să o vândă pur și simplu că au nevoie de bani, dar să fie expuse într-un mediu corect. Deci s-ar putea să devină cumva primul hub românesc pentru mașini speciale. Da, acum asta cu primul e relativă, că știi cum e, în ziua de azi, la cât de mult umblăte informația, ideea pe care o am eu în momentul ăsta, e posibil pe planeta asta să mai aibă încă 100, chiar dacă pare unicat. Și până să mă apuc eu de ea, deja altul să o facă. Am mai auzit prin întâlnirile mele cu alți pasionați că mai mulți au ideea asta de a dezvolta o zonă de genul ăsta. Dar până la urmă, e cu cât mai mulți, cu atât mai bine. Pentru că cât vom fi mai mulți în segmentul ăsta, cu atât oamenii vor descoperi mașini diferite, pasiunile vor fi descoperite. Copiii, culmea e că atunci când mergi pe stradă, primii care observă o mașină diferită sunt copiii. Copiii care ei nici măcar nu le-au văzut poate în surprize sau în... Nu-și imaginau că există așa. Da, și le trag părinții de mână și le spun, ai văzut, ai văzut? Și părinții zic, da, ai dreptate. Așa eram și eu în copilărie, nu știu dacă și la tine se întâmpla, dar... Da, era oarecum, dar în copilăria mea vedeam foarte puține mașini. Unicate, pentru că, era perioada de așa natură. Da, vârsta abia după aia a apărut. Dar e clar că poate și adulții au alte probleme zilnice și nu văd la fel de ușor cum văd copiii. Dar copiii sunt cei care se minunează și observă primii. Pentru mine, cum e Balila din 32, păi e o mașină care consider eu că scrie o istorie și de acolo au apărut mai... Ca și când te-ai transporta în trecut prin Da, intermediul. o mașină care mai are puțin și face 100 de ani, cred că ne spune multe și cred că numai faptul că ne urcăm în ea, ne întoarcem în timp și începem să facem călătoria în timp pe care încercăm să o căutăm de 100 de ani. Asta e un mod de a călători în timp. Da, cred că, uite, am descoperit acum, e un mod de a călători în timp, pentru că când te urci într-o mașină care are 30 de ani, 50 de ani, te întorci involuntar prin ceea ce simți în anii. Mai ales dacă e time capsule, cum e FC-ul tău. Da. Ok, îți mulțumesc pentru... Și eu mulțumesc pentru vizită. Sper să ne vedem mai des anul ăsta. Cu siguranță o să vă oblig să ne vedem mai des, pentru că trebuie să ne vedem mai des, pentru că fără implicare și fără efort din partea noastră nu o să reușim să arătăm ceea ce vrem să arătăm. Și să sperăm că reușim să facem evenimente cât mai multe, în care oamenii să vadă, să cunoască și, de ce nu, să ni se alăture cât mai mult în zona asta. Mulțumesc încă o dată. Thank you for watching, guys. This is our journey for today. Another FC, a Turbo 2 for Romania, which is absolutely amazing. I've had mine for like 4 years now, and I can't believe it's been 4 years since I got it. And I'm so happy to see that more people are getting interested in the world of rotary. So follow us for more information coming up soon. Thanks.